Hello! Bine ați venit! Iată din nou pe Miruna lângă noi! Bine ai venit, Miru! Welcome! Astăzi avem o nouă lecție de limba engleză, adică mai multe avem, de fapt. Dar prima dată vreau să vă dăm o lecție ușoară pentru copiii la grădiniță, în special, dar și pentru ceilalți, pentru că sunt copii care nu știu zilele săptămânii, chiar dacă sunt a doua, a treia, a patra. Da. A patra nu, adică sper să nu fie, da? Așadar, v-am scris deja pe tablă zilele săptămânii. La zilele săptămânii spunem days of the week. Da, copii? Iar subliniază tu, Miru, să vadă copiii mai bine și să și pronunți tare. Days of the week. Înseamnă Zilele săptămânii. foarte bine. Care este prima zi a săptămânii? Apropo, uite, să spun ceva. Pentru cei care nu știu, eu am început acest canal de YouTube pentru că voiam foarte mult să-i trimit niște lecții educative unei fetițe pe nume Alexia, care nu prea putea să se ducă la grădiniță în fiecare zi. Acum este clasa 0, dar înainte nu avea timp să se ducă la grădiniță. Da? Ea poate nu știe zilele săptămânii foarte bine, în limba română. Da? Da. Atenție, noi acum vă învățăm limba engleză, dar unde este cazul, mai insistăm și pe limba română, da? Pentru că sunt copii micuți care nu știu zilele săptămânii. Să vedem, Miru, înainte de a începe, ne poți spune tu zilele săptămânii? Câte zile are săptămâna? 7. 7, foarte bine. Care este prima zi a săptămânii? Ia să Spune vedem. în română? Spune-i Alexiei și În frățiorul ei Rareș. În română. În română, da. Luni, marți, miercuri, joi, vineri, sâmbătă, duminică. Perfect. Ei acum o să se uite, ei și alți copii, da? Da. O să dea pauză, o să învețe, o să repete zilele săptămânii în română pentru a ști. Acum noi revenim la limba engleză, da? Da. Cum spunem la luni în limba engleză? Monday. Monday, copii. Noi am scris deja, sperăm că se vede și pe calculator. Monday, marți. Tuesday. Foarte bine. Miercuri. Wednesday. Foarte bine. Ce voiam să vă spun aici, la Wednesday se pronunță Wednesday, da? O să vedeți când îl veți scrie, dacă sunteți mai mari, v-am mai spus de atâtea ori. Dacă sunteți a doua, a treia, a patra, vreau să și scrieți aceste cuvinte în caietel, da? Adică dați pauză și... Da. O să vedeți aici un D, da? D-ul nu se aude când pronunțăm Wednesday. Ok, mergem mai departe. Wednesday. Da. Joi. Thursday. Thursday, așa. Știu, la marți și la joi e un pic mai greu. Încă o dată, la joi spunem Thursday. Thursday, vineri, Friday. sâmbătă, Saturday. duminică. Sunday. Perfect, astea sunt toate. Da. Poți să te întreb pe sărite? Pe sărite fără să te uiți pe tablă. Nu i-am spus asta, copii. Să mă întreb pe Să te sărite. întreb pe sărite o zi a săptămânii, zilele săptămânii, pe sărite. Ok, vin aici în fața noastră. Miruna, spune-ne cum spunem la vineri în limba engleză. Friday. Perfect, până aici. Cum spunem la sâmbătă? Saturday. Perfect. Cum spunem la luni? Monday. Cum spunem la marți? Tuesday. Cum spunem la duminică? Monday. Sunday. Sunday. Cum spunem la joi? Joi. Thursday. Cum spunem la miercuri? Wednesday. Bravo, nota 10. Aceasta este lecția, este ușoară? Bate Da. palma? Yeah, ne vedem next week. Goodbye! Goodbye.